Hai, hai, op, op, sus, sus, mamaie, sus. Hai, sus. Opa, hop. Hop, sus, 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 sus. Hai, du-l lui mami asta. Ia, du-l lui mami asta. Du-i asta lui mami. Hai, du-te. Hai, du-te că poți. Hai, du-te că poți. Hai. Hai, du-te, mamaie, singurică, du-te și ia cheia. Du-te și ia cheia de la mamaia. De la mami. Du-te, mamaie, du-te, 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 du-te. Așa, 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 ia. Ia, mamaie, ia. Adu lui mamaia. Adu cheia lui mamaia. Adu cheia lui mamaia. Adu cheia lui mamaia. Adu cheia lui mamaia. Ia să vedem noi fata cum merge singură. Mami, dă cheia. Și ea singură și se ridică, ia să vedem. De pantalonii lui mamaia, nu băga cheia în gură. Nu băga, nu, mamaie, nu, că să cazi. Bravo, te-ai prins. Bravo, bravo. Ia, mamaie, ia cheia de mână și de altceva. Bravo. Hai, Ales. Dar nu mai băga cheia în guriță, mamaie, dă-i lui mami. Dă mie să băg. Dă cheia să încuie ușa, mamaia. Hai să singură. Hai, vino singură la mamaia, hai. Hai, vino singură la mamaia, hai că poți. Hai că poți. Opa, hai la mamaia. Ia vino la mamaia, îți dau aparatul. Îți dă mamaia aparatul. Îți dă mamaia aparatul. Îți dă mamaia aparatul. Haide. Hai să-ți dau camera, haide. Așa, mamaia, așa. Hai, vino lângă televizor, ia vino la televizor, hai. Hai de la televizor. Opa, sus. Nu pe jos, mamaie, nu. În picioare, mamaie, în picioare. Așa. Ia, du-te la mami. Hai, du-te la mami singură, vezi să nu cadă. Hai. Opa, sus, mamaie, sus. Ia, sus, hai. Hai, iubirea lui mamaie. Așa. Așa. Hai, du-te pe lângă pat. Haide și vii și la mamaia. Dar ia cheia aia din guriță că nu știu ce-ți fac. Dă lui mami, hai. Dă lui mami să încuie ușa. Dă să încuie ușa. Hai, du-te și încuie ușa. Ia telefon. Și dai cheia. Așa, mersi. Mă bag cu mami în buzunar ca să încuie ușa la noapte, da? Haide. Ia mai mergi, mamaie. Ia să-i arătăm noi lui tataia și lui tati. Hai să-i arătăm noi lui tataia și lui tati cum mergi tu singură. Îmi aduci telefonul? Am văzut dacă apasă pe ăla din mijloc să prinde. Alesia! Hai dă-mi telefonul, te rog frumos. Alesia! Dă și lui mama un telefon să vorbesc cu tataia. Haide. Îmi dai să vorbesc cu tataia? Dă-i una în mână, într-o mână. Hai, îmi dai un telefon? Alesia! Așa, mamaie, trântește-le pe jos. Așa, mamaie. Așa, hai. Dă-și tu în partea elaltă și cheamă. Alesia, ia uite mami. Ia uite mami are ceva acolo. Mami are ceva acolo. Lasă-l pe celălalt, haide. Lasă-le pe amândouă și du-te până la mami, hai. Ia telefoanele tu. Ce are mami acolo? Nu, putoare, nu. Hai, sus, puturosule, sus. Haide. Ce-ți dă mamaia? Ia uite ce-ți dă mamaia, vei? Uite, am ceva aici, nu de mânuță, nu că tu poți, mamaie, haide. Hai că ești fetița mare a lui mamaia, haide. Haide, mă, mamaie, mă. Stai și tu jos în partea asta și cheamă la tine. Păi, dar nu m-am mutat. Păi, dar nu te-ai mutat și nu vede că o prinzi. Ia. Gata, hai. La pat cu voi, hai. Ce vrei de mână și nu vrei să-i muti?
Ai obosit, mamaie? Ai obosit? Ai obosit? Hopa, hopa, hopa. Hopa, hopa. Ei, acum ce faci? Stai în picioare singură? Stai? Haide. Hai să te prind. Hai. Hai să te prind. Hai că te prinde mami, hai, du-te! Du-te, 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 du-te! Hai! Haide. Așa, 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 să nu cazi, mamaie! Să nu cazi, hai, hai, hai! Hai și înapoi. Mergi și înapoi la fel, mergi și înapoi la fel, mergi și înapoi la fel. Haide. Hai să mai mergem. Hai să mai mergem timburele, hai. Uite așa. Hai. Hai și eu te prind. Te ține mamaia, te ține mami, te ține mami, te ține mami! Așa, mamaie, stai în picioare, singurică, opa, sus! Sus, mamaie, sus! Pune telefoanele pe pat. Ia uite ce are mami, mami are telefoane, mami are telefoane, mami are telefoane, haide! Hai mamaie, hai, așa, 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 Haide. hai, hai, hop, sus, sus mamaie, e, da, dorsalul lui măsa, du-te mai încolo. Haide. Haide, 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 Sus, sus, mamaie, sus. Și lasă că pune mamaia covoarele. Au obosit? Au obosit? Nu mai vrei? Ce se spune? Că aproape nici nu se ține. Dar nu fuguța, mamaie, că fuguța, hai să cazi fuguța, mamaie. Nu fuga, nu fuga, nu fuga, nu fuga. Încet, mamaie, încet. Așa, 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 așa. Ai, cum ești de mână, hoță. Hoțule, hoțule, hai să facem ora de mers, hai. Hop, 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 hop. Unde vrei? Hop, hop. Sus. Vrei la balcon? Nu se poate la balcon. Nu se poate la balcon. Nu te dai după mână. Hai, dă-i drumul de mână, mamaie. Dă-i drumul lui mami de mână. Că tu poți singură, hai, dă-i drumul. Epa, epa, epa. Unde mergem? Vrei apă, mamaie? Vrea fata apă? Bei apă? Apă? Apă. Da, papă, vrei papă? La bucătărie, da? Ai văzut cum zice la butie? La bucătărie, mamaie. Păi să nu faci buf? Să nu faci buf? Nu, că mă ține mami. Buf, buf. Faci buf? Ce mă enervezi, mamaie. Nu acolo, nu acolo, nu e voie. E cât aici? E câh și e uf. E aragazul, mama, e aragazul acolo. Nici acolo, că trebuie să spele mamaia pe jos. Nu, este ușa. Hai, să-l pragul. Hai, mamaia, e ce întuneric. Uite așa. Uite așa ca să vadă mamaia fata. Hai. Hai ce vadă mamaia fata. Hai ce vadă mamaia fata. Fata. Are fata 11 luni și merge în picioare, singurică. Papa vrei? Vrei papa, mamaie? Vrei cheia să deschizi ușa? Unde-i cheia? Unde-i cheia, mamaie? Unde-i cheia? Cheia unde e? Dar ochii lui Alesia, unde sunt ochii lui Alesia? Ochii? Ochii unde sunt? Hai, mă, mamaie, dai drumul lui mami de mână să vad încă o dată mergând. Haide. Haide, asta e ora ei la care vrea să meargă. 10, 11 noaptea. 10, 11 noaptea.
Mama Eda, de mână nu te mai filmezi. Numai dacă mergi singură. Hai, ia du-te la mami. Ia du-te la mami, hai, ia du-te la mami. Ia uite, te prinde mami, te prinde mami, pleacă de lângă televizor. Alexia, nu e voie, mama e, nu. Nu e voie. Nu e voie lângă televizor, du-te la mami, hai. Haide. Hai. Du-te la mami, ia uite. Te așteaptă mami acolo. Haide, haide. Hai că te așteaptă, hai. Hai, așa, singură. Hai singură, hai. Hai. Hai, ia plecați lângă pat, hai. Hai, lângă pat, lângă pat, lângă pat. Aici nu mai sunt jucăriile, gata, face mamaia curat. Nu mai sunt jucării, mamaia. N-ai voie acolo. Abi, n-ai voie. Baby. Hai, că văd că nu mai pot. Nu mai pot. Măi, ai obosit, măi? Alexia! Alexia! Hai! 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 Hop! Hai! Ai obosit, mamaie? Ai obosit? La bătărie? Vrei la bătărie? Hă? Gata, nu ne mai trebuie mergătorul, mamaie? Nu ne mai trebuie, mamaie? Ia telefonul și vorbește la telefon. De ce te uiți așa? Ia dai telefonul să vorbească la telefon. Ia vorbește la telefon, mamaie. Ia cu tataia și cu tati, hai. Cu cine vrei? Alo, ia vorbește. Așa. Alo. Așa, ia vorbește tu. Alo, tati. Merge, alo, tati, tataie, sunt cu minte. Da, sunt cu minte. Zici și paptor. Da. Opa, ușor, mamaie, ușor. Nu indirect. Ușor, dar nu deloc. Nici indirect, nici în... Ia uite-te la mama. Alo, da, alo? Ce faci, copiezi numărul? Mulțumesc. Mama, e că le strici. După aia nu mai avem ce să mai vorbim. Ce faci, mamaie? Scrii mesaje? Alo? Alo? Tati? Ia vorbești și tu cu tati. Sau cu tata aia, cu cine vrei să vorbești? Nu le mai trânti pe jos, Alexia. Nu e voie. Nu e voie. Nu e voie. Da. Nu are, nu este. Nu mai e. Unde trebuie să duc acum? Unde vrei? Ia să vedem unde te duci tu. Mergem să facem Nania? Facem Facem nani? Unde vrei? Unde vrei? Nu, e ușa încuiată mamaia. Mamaia, e târziu. Vecina doarme. Și Mihaela doarme. Ia strigă la Mihaela. Să vedem că doarme. Ia strigă Mihaela. Mami, că e târziu. Hai la bucătărie să bem apă. Hai să bem apă. Hai, mergem să bem apă? Hai să bem apă. Hai.
Baba. Baba. Vrei apă? Apă. Apă. Ia, apă, apă, apă. Hai, ia. Mai vrei? Wow, mi-l-ai sete. Gata? Vrei? Mai vrei? Ce vrei? Linguriță? Linguriță? Păpă, mamaie? Hai să facem papa. Ce vrei să-ți dau? Cutia? Cutia asta? Apă, dă-i apă. Vrei să facem lăptic? Facem lapte cu biberon? E la fel, mami. Ales! Ales, dacă te joci așa, închidem filmarea. Păi hai, închid. Gata? Zi papa. Ia, Zi papa, Eu papa. vreau papa acum, zi papa. Trimite pupici? Ia faci. Ia, trimite pupici, mamaie, așa. Hai, trimite pupici, mamaie. Hai, zi papa. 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 Papa, mamaie, papa. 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 Bravo, bravo, Alessia! Mărito! Gata, ia dă-i fetii. Ce vrea fata de acolo? Gata. Hai, închide. Hai, pa! Pa, Alessia! Ales! Zi papa. Pa, pa!